Autoapărarea psihică este importantă pentru dumneavoastră. Merită atenția oricărui om inteligent. Are un rol vital de îndeplinit în datoria noastră față de noi înșine, în răspunderea pe care o avem față de cei dragi și față de toți cei care s-ar putea afla în grija noastră și în răspunderea noastră față de societate și de biosferă ca întreg. Autoapărarea psihică este importantă pentru sănătatea noastră fizică și emoțională, chiar pentru cea mentală și spirituală, deoarece fiecare persoană este alcătuită din corp, sentimente, minte și spirit, care interacționează permanent. Din acest amestec, cel mai vulnerabil la influențele psihice este nivelul ce corespunde cu funcțiilor inferioare, instinctuale, ale psihicului care interferează cu sistemul nervos și funcțiile emoționale. Acestea din urmă sunt legate în partea lor inferioară cu instinctele și se extind în partea superioară spre emoțiile conduse rațional sau chiar încărcate spiritual. Întregul ansamblu constituie nivelul astral al psihicului. Unii autori desemnează părțile sale inferioare sub termenul de eteric, însă pentru scopurile cărții de față este mai practic să le considerăm un întreg. Imaginația este o funcție specială a nivelului astral al psihicului. Poate fi colorată de impulsurile provenind din instincte și din simțuri, precum instinctul sexual sau foamea. În mod egal, poate fi călăuzită cu abilitate de către rațiune pentru a ilustra ceea ce este considerat a fi benefic pentru persoane ca întreg. Poate chiar reprezenta în propria manieră aspirațiile înalte ale naturii spirituale a unei persoane. Nu suntem conștienți de fiecare funcție a psihicului, ca de exemplu de cea care reglează digestia. Dar psihicul deține cu siguranță aceste funcții, după cum ne putem da seama atunci când îngrijorarea afectează stomacul unei persoane sau o revărsare de amintiri de mult îngropate produce diaree. Din nefericire, nu putem ști nici ce ne-a determinat să facem sau să spunem ceva în mod brusc. Aceste probleme apar deoarece, pe lângă cele pe care psihicul le poate controla foarte bine în mod inconștient, există și aspecte pe care le-am ascuns sub covor. Problemele izvorând din îngroparea în inconștient a unui material care nu are ce căuta acolo sunt provocate în parte de atitudinile personale, de obicei de lipsa de pregătire în a face față emoțional unei situații atunci când aceasta se ivește, în copilărie, să spunem, sau într-o perioadă de stres general, precum și de omisiunea reluării ei ulterioare, atunci când poate fi privită prin prisma maturității, a echilibrului sau a unor cunoștințe mai vaste. Totuși, problemele sunt cauzate frecvent de atitudini care par a fi inerente societății, nefiind de natură personală. Pentru un număr de oameni, viața se îmbunătățește, dar sunt încă mulți pentru care anumite aspecte ale ei, moartea, sexualitatea sau chiar banalele funcții ale organismului, nu sunt numai subiecte despre care nu se vorbește. Problema nu este exprimarea lor în public, ele nu trebuie recunoscute nici măcar în gând ca făcând parte din viață. Nici chiar propriile emoții sau păreri despre realități concrete nu trebuie admise, dacă nu se conformează unui standard imaginar. Astfel, este foarte ușor ca propria noastră conștiință să omită multe probleme care de fapt o privesc, în timp ce inconștientul nostru trăiește senzații de împovărare, vină și teamă, legate de griji pe care nu le poate nici înțelege, nici asuma. Pentru fiecare dintre noi este bine ca, din când în când, să privim în trecut, nu pentru a ne căina, ci pentru a lămuri cât mai mult cu putință prin înțelegerea și cunoștințele noastre din prezent. În tot ceea ce ne înconjoară există și o lume astrală în care se integrează nivelul astral al fiecărei persoane, la fel cum există o lume materială din care face parte organismul, o lume intelectuală din care face parte mintea fiecărei persoane și o lume spirituală din care face parte spiritul fiecărei persoane. Faptul că suntem pe deplin inconștienți
De majoritatea celor ce se petrec la aceste diferite niveluri, atât în afara cât și în interiorul nostru, nu ne întărește poziția, ci din contră. Pentru a ilustra cele spuse, să ne amintim de dezbaterea de acum câțiva ani despre reclama subliminală. Cuvântul subliminal înseamnă ad literam sub prag, în acest caz sub pragul conștiinței, prin urmare, care nu se află în cadrul conștiinței. În secolul al XVII-lea, filozoful Leibniz a observat că percepțiile prea slabe sau prea rapide pentru a fi înregistrate conștient pot fi totuși percepute inconștient, iar acestea pot produce, pe moment sau mai târziu, imagini, gânduri, cuvinte sau acte conștiente, fără a deveni ele însele conștiente. Ele rămâneau subliminale. Să luăm un exemplu. O persoană care locuiește într-o casă veche, cu tencuiala crăpată și podea de scânduri care scârție dintotdeauna, poate să nu fie estimat niciodată conștient cât de mari sunt crăpăturile sau cât de tare scârție podeaua. Conștient, deci, ea nu realizează că amândouă avansează. Dacă traiul acolo îi aduce avantaje importante, poate că nici nu este interesată să vadă deteriorările. Însă ceva din inconștientul său a băgat de seamă ce se întâmplă și, în cele din urmă, persoana începe să aibă vise cu clădiri care se prăbușesc. Dacă persoana este inteligentă, le va interpreta ca pe niște vise de insecuritate și ar putea continua să locuiască acolo până ce casa se va prăbuși cu adevărat. Dacă nu este suficient de inteligentă, va ignora complet visele, însă rezultatul va fi același. Dacă totuși are un nivel intelectual mediu, probabil că ar lua mesajul visului ca atare și ar chema un zidar. Dar ar putea să decide că avertismentul oniric sosit la timp a fost un mesaj special primit din ceruri. Nu este de mirare, deoarece nu-și va aminti să fi observat vreodată deteriorările care i-au făcut inconștientul să formuleze avertismentul. Capacitatea neobișnuită a psihicului de a produce acțiuni conștiente ce pleacă dintr-o experiență inconștientă a început să fie exploatată în publicitate cu câțiva ani în urmă. Una dintre metode consta în a insera într-un clip publicitar câteva cadre ce ascundeau mesajul intenționat. Subiectul filmului nu conta. Când era prezentat, pentru mintea conștientă a spectatorului, trecerea cadrelor inserate apărea doar ca o flicărire și, în mod normal, aceasta nu le înregistra, dar inconștientul său, parte a zonei iraționale a psihicului, primea mesajul. Mai mult, era aproape sigur că acest mesaj va fi pus în practică, deoarece rațiunea nu avea cunoștință de faptul că percepuse ceva, deci nu putea emite nicio judecată în legătură cu aceasta. Efectul este foarte asemănător cu cel al sugestiei induse în timpul hipnozei. S-a făcut un experiment pentru demonstrarea acestei metode, inserându-se câteva cadre prezentând o băutură răcoritoare într-un film cu un subiect neutru. Filmul a fost prezentat unui grup de voluntari, bărbați și femei, cu vârste și stiluri de viață diferite. După aceea, invitați să aleagă o băutură de pe tăvi cu mai multe sortimente, participanții la experiment au ales în marea majoritate marca prezentată subliminal. Acest tip de publicitate a fost declarat în mod justificat o încălcare a libertăților persoanei. Dar ce se întâmplă cu libertatea individului atunci când alte forțe subtile, precum teama, dorința, stimularea sau inhibiția, acționează pe nesimțite asupra psihicului? Astfel de forțe subtile pot fi produse deliberat sau întâmplător, cu sau fără intenții rele, cu sau fără discernământ. De obicei sunt provocate de oameni, dar uneori au altă origine. Uneori, victimele lor sunt, fără să știe, generatorii lor. Nivelul astral, atât cel al psihicului, cât și cel al mediului înconjurător, este de fapt locul unde se întâlnesc nenumărate influențe ale activității fizice, instinctuale, emoționale, mentale și spirituale a oamenilor și a altor ființe. Fenomenele naturale, cum sunt cutremurele și furtunile, trăsnetele, stimulii specifici, precum culorile, sunetele și mirosurile, și de asemenea diversele surse de energie artificiale, toate produc vibrații,
atât subtile cât și evidente. Toate își aduc contribuția la barajul în permanentă schimbare al influențelor astrale. Straniile premoniții ale celor dotați cu simțul cutremurului, intuiția deosebită dovedită adesea de marinari, pădurari, piloți și alții care trăiesc în relație cu forțele naturale, dovedesc existența influențelor care sunt prezente pentru noi toți, fie că știm de ele sau nu, fie că devenim conștienți de ele sau nu. De asemenea, practicile oculte, neînsoțite de cunoștințele și precauția necesare, pot deschide canale periculoase prin care pot pătrunde forțe puternice, capabile să afecteze și alte persoane pe lângă practician. În plus, în unele cazuri, este posibil ca practicile oculte destinate să influențeze acțiunile, emoțiile sau sănătatea unei persoane, chiar și atunci când sunt bine intenționate, să se sfârșească rău dacă lipsesc priceperea, cunoașterea și consimțământul subiectului. Conform unui principiu ocult, este nevoie de permisiunea subiectului chiar și pentru vindecarea de la distanță. Nu suntem la cheremul tuturor acestor influențe. Nu suntem la cheremul niciunea dintre ele, dacă suntem sănătoși fizic și psihic. Cu toții avem mecanisme naturale de apărare, în limitele cărora trăim și ne mișcăm și putem folosi mijloace naturale pentru a le face și mai puternice. Cu toate acestea, uneori, ca urmare a bolii sau din cauze emoționale, rezistența noastră poate fi diminuată. Unii dintre noi sunt mai expuși anumitor tipuri de influențe. Toți trebuie să cunoaștem pericolele ascunse, simptomele, măsurile de protecție și remediile specifice diferitelor tipuri de atacuri psihice. Această carte oferă informații, sfaturi și reguli care ar trebui să fie cunoscute de toată lumea și, în același timp, tratează nevoile specifice anumitor categorii de oameni. Care sunt oamenii ale căror nevoi speciale trebuie luate în considerare? Nu pot fi enumerate aici toate problemele specifice tratate în această carte, dar dintre cei care ar trebui să acorde o atenție deosebită autoapărării psihice, îi menționăm pe următorii. Ocultistul trebuie să fie precaut. În mod tradițional, ordinele oculte vechi au tolerat mult timp în interiorul lor o anumită fragmentare, după cum lasă să se întrevadă scrierile lui Aleister Crowley și chiar cele ale Dion Fortune. Este o tradiție prostească de care ne putem dispensa cu ușurință, iar în aceste vremuri agitate, cei mai mulți dintre noi suntem prea ocupați și fără astfel de rivalități. Cu toate acestea, există fără îndoială situații în care un ocultist atrage asupra sa furia sau gelozia unora dintre ai lui, iar aceștia își exprimă sentimentele, dacă pot, printr-o răzbunare ce poartă semnătura lor. Într-o noapte, în vremurile noastre, un ocultist tânăr, atacat astral în somn de un coleg de-al său, a reușit cu ușurință să respingă atacul și să le îndepărteze pe agresor. Dimineața însă, o piesă mare de mobilier din aceeași cameră a fost găsită crestată, ca și când ar fi primit mai multe lovituri, similare celor ce ar fi trebuit aplicate adevărate victime. A fost un fenomen curios și se poate presupune doar că agresorul înfrânt a lăsat semnele la plecare pentru a dovedi că atacul său a fost real. Acest gen de agresiune este diferit de atacurile spiritelor inferioare. Acelea sunt, în general, rezultatul unui concurs de împrejurări, caz în care este recomandat un răspuns blând. Nici bântuirea, în cele mai multe cazuri, nu implică vreo formă de atac, gând reconfortant pentru persoanele anxioase, dar câteva tipuri de bântuire vor fi discutate ulterior în această carte.